Mami dincolo. Mami nu-i cu voi, mami dincoace. Mami dincoace. Păpică, vine mami și dă păpică, da. Vine mami și dă. Hai că vine mami și dă. Mami poza un trandafir. Și voi ați venit aici, ați simțit pe mami. Ați simțit pe mami? Vulpița, vulpița, vulpița. Vulpița, adi vulpița. Năsturel, năsturel. Nu poate să ajungă la mami, nu poate să ajungă la mami. Nu poate să ajungă la mami, el nu poate să ajungă la mami, el nu poate să ajungă la mami. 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 Of, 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 of. Of, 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 of. Năsturel, năsturel, năsturel. Ție, mami, ție. Hai că vine mami acum. Vine mami să dea. Vine mami să dea păpică. Hai că vine să dea păpică. Vine mami să dea păpică. Vine, tu vei să te smotogească, mami. N-ajung prin sârmă să te smotogească. N-ajung să te smotogească prin sârmă. Gata, vine și el gelos. El gelos, vine și el, se bagă și el. Se bagă și el. Și el gelos. Și el gelos. Că și pe el. Să-l smotocești și pe el, nu numai pe ea. Gata. Ai vino și tu după stele. Cine mică, mami? Cine mică? Gata, vine și el gelos. Cum o mângâi pe ea, cum vine și el. Cum vine și el gelos. Cum vine și el. Năsturel, ce faci tu? Stai acolo? Adi și năsturel. Lăbuțe.